Mulți grădinari se întreabă care e treaba cu tăierea în verde la pomii fructiferi. Când se face, de ce se face, oare nu stric pomul dacă mă apuc să fac tăiere la pomii fructiferi în verde? La toate aceste întrebări vom răspunde în acest video, așa că vizionează până la capăt. Începem cu o mică lecție de botanică. Am o ramură aici anuală de cireș. Nu contează sincer dacă e de cireș sau orice alt pom fructifer, fiindcă principiile botanice sunt general valabile. Ce vreau eu să vă arăt e că la subțiorul dintre o frunză și ramura principală se formează un mugure. Și bineînțeles că la baza ramurii mugurii sunt mai dezvoltați deja, fiindcă sunt mai vechi, pe cum s-a dezvoltat ramura, așa s-au dezvoltat și mugurii, și la vârful ramurii mugurii sunt mai tineri și în dezvoltare. Și atunci ce facem? Adică ce se întâmplă? Dacă noi venim și cumva facem o tăiere în verde și să zicem că scurtăm vârful, adică am eliminat mugurile din vârf, mugurul apical, acest lucru dă un semnal în întreaga ramură și mugurii vor da alte ramuri în verzi. Și asta nu e neapărat un lucru bun. De ce? Fiindcă, în general, mugurii, mai ales cei mai vechi de pe ramură, aceștia au intrat într-un proces de transformare spre a deveni muguri de rod. Până la urmă, asta ne dorim cu toții, în principal, rod. Dar, odată ce am făcut această scurtare, ce s-a întâmplat? Acei muguri dau înapoi și se transformă în muguri vegetali. Adică se opresc și tot procesul prin care au trecut dau înapoi ca să devină muguri vegetativ, fiindcă planta simte că dezvoltarea ei e amenințată, că nu mai are unde să se dezvolte prin vârf și trebuie să se dezvolte undeva, că toată seva și energia pomului trebuie să meargă undeva. Și atunci, cum vom face tăierile în verde? Având această mică lecție de botanică, știm acum că putem să facem 3 tipuri de tăiere în verde. 2 într-o perioadă a anului și una în altă perioadă a anului. În perioada de început de iunie, perioada în care suntem noi acum, putem să facem tăiere în verde pentru a încerca să ramificăm pomul, pentru a încerca să redirecționăm anumite ramuri, pentru a încerca să îndesim anumite părți ale pomului. Cu riscul că acolo unde o să tăiem și o să scurtăm ramura anuală, mugurii de rod vor suferi. Așa că uitați la acest măr în zona asta, este liber. Eu aș vrea ca să am această zonă acoperită, pomul să se dezvolte și în această zonă, nu doar în celelalte zone, dar din păcate așa s-a dezvoltat pomul, așa că eu îl încurajez, tăind vârful acestor ramuri, să se ramifice din mugurii care urmează să se dezvolte și să-mi acopere această zonă. De asemenea, aici poți să tai vârful și știu că această ramură se va dezvolta din mugurii care vor deveni muguri vegetativi. Înainte să trec la următorul tip de tăiere, vreau să vă spun că eu folosesc această foarfecă electrică de la Cheptec. Este o foarfecă electrică ușor de utilizat, îmi place cum funcționează și am lăsat în descrierea acestui video niște linkuri. Dacă doriți să achiziționați, accesați acele linkuri și puteți să cumpărați și dumneavoastră. Mie chiar îmi place acest gen de foarfecă și o să o folosesc de acum la tăierea pomilor. Următorul tip de tăiere în verde este tipul în care noi vedem că o ramură anuală a crescut aiurea, adică într-o direcție în care chiar nu ne ajută deloc, cum ar fi acestea, în interiorul coronamentului pomului. Și acestea ce pot să facă? Poate să aducă boala în pom, fiindcă nu mai circulă aerul în coronament și poate să ducă multe boli fungice. Și atunci noi cu acest gen de lăstari anuali, ce trebuie să facem? Îi să eliminăm de la inserție, de la inelul de inserție. Chiar de la bază trebuie să eliminăm acest gen de lăstari, fiindcă altfel acest gen de lăstari vor putea îmbolnăvi pomul. Asta este o lucrare care o putem să facem acum la început de iunie, chiar către mijloc de iunie. Uitați și acesta este un lăstar care crește total aiurea în coronamentul pomului și nu am nevoie de el.
și așa că l-am eliminat de la inel. Foarte important, acest gen de tăieri putem să le facem chiar acum, nu va afecta fructificarea pomului, nu va afecta cumva dezvoltarea lui, este pur și simplu o metodă în care noi ne scăpăm de ramuri care au crescut aiurea și care nu o să ne ajute nici cum. Vreau să vorbim despre al treilea și ultimul tip de tăiere în verde. Este vorba de o tăiere pe care nu o putem face acum la început de lună iunie, ci va trebui să așteptăm până la mijlocul lunii august. Este o tăiere de scurtare a ramurilor pentru a salva energia pomului. Ramurile acelea un pic mai lungi care s-au dezvoltat și vrem să le scurtăm pentru ca să salvăm energia pomului spre a produce alte ramuri sănătoase și rod. Acel tip de tăiere se face în momentul în care, după cum vă spuneam, vă dau aici un exemplu, la subțiorul dintre o frunză verde și ramura principală, mugurul, la mijlocul lunii august deja este fixat. Cu siguranță dacă el a început procesul de a fi un mugur de rod, va rămâne un mugur de rod și dacă noi vom face scurtarea. Și atunci ramurile acelea, mai ales acelea mai lungi, care au crescut orizontal, chiar un pic vertical, putem să le scurtăm fără a avea riscul ca mugurii să se transforme în muguri vegetativi. Acum vă dau un exemplu, de exemplu ramura aceasta anuală, dacă în mijlocul august îi tai vârful, mugurul apical, aceasta, dacă deja a format muguri de rod, nu va mai reversa acest proces pentru a-i face muguri vegetativi. Și atunci putem să facem niște tăieri de toaletare, tăieri de îngrijire a pomului încă de la mijlocul lunii august. Dacă ți-a plăcut acest video, te rog să-i dai un like. Dacă consideri că informațiile de pe acest canal de grădinerit sunt de folos, poți să te abonezi, este absolut gratuit și vei fi anunțat dacă apeși acel clopoțel de notificare și când scot următoarele videouri. Te rog să distribui acest video prietenilor tăi, că precis au nevoie și ei de această informație, și lasă-mă în secțiunea de comentarii un gând, o întrebare și povestește-mă un pic despre experiența ta cu tăierea în verde. Mulțumesc foarte mult, ne vedem data viitoare, ceau!